Bună ziua, frumoși mei vărsători, bine ați venit, dragii mei. Astăzi facem pentru voi etalarea bonus cu mesaje fără limită de timp, valabile pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsător. Vă invit să vedeți și etalarea unde voi aveți ascendentul, luna sau Venus, de ce nu, pentru a beneficia de cât mai multe mesaje. Deschidem această etalare cu acest minunat oracol, cu 3 mesaje din acest oracol, să vedem ce mesaje trebuie să mai ajungă la voi, da? Frumoși mei vărsători. Primul mesaj. Acum și aici e momentul să te concentrezi în momentul sau pe momentul prezent. Încearcă să fii cât mai conectat, mai ancorat în prezent. Să vezi ce vrea să-ți spună ziua de azi. Mâine să vezi ce vrea să-ți spună ziua de mâine. Da? E o ancorare în prezent. E momentul să fii foarte atent la tot ceea ce percepi în prezentul tău, la ceea ce vine către tine și să profiți de ceea ce vine către tine. Asta simt că vrea să ne transmită acest mesaj. Da? O călătorie. Pentru unii dintre voi, poate în următoarea perioadă, vă gândiți să faceți o călătorie. Poate fi o călătorie de plăcere, poate fi o călătorie de, pur și simplu, poate unii dintre voi aveți nevoie să faceți o călătorie, vreți, nu vreți, trebuie să plecați undeva. Pentru alții dintre voi poate fi inclusiv o mutare, da? Avem mesajul călătoriei. Și un alt mesaj, acest lucru nu e pentru tine. Ceva nu e pentru tine. Foarte interesant. La capătul cărților avem a primi. Pentru unii dintre voi, dragii mei, ceea ce nu este pentru voi, probabil, este să mai țineți la ceva cu dinții, așa cumva, pentru că această imagine ne arată o persoană care are, așa, îmi vine să spun că e foarte căpos, îmi vine să zic. Vrea acest trandafir în viața lui, această persoană, da? Pare că e un băiat, nu are importanță. Vrea neapărat să aibă acest trandafir, să-i aparțină acest trandafir. Și mesajul nu e pentru tine. Nu știu ce ții tu, morțiș, să existe încă în viața ta. Tu știi. Aici se spune că nu e pentru tine. E ceva ce probabil nu e reciproc. Da? Tu din partea acestui eveniment sau acestei persoane sau acestui lucru nu ai un beneficiu, nu primești nimic. Aici avem mesajul a primi. Și tu tot insisti să rămână acest ceva în viața ta. Mesajul nu e pentru tine. Nu știu ce înseamnă pentru voi, fiecare dintre voi, gândiți-vă ce insistați să păstrați în viața voastră și vedeți, pentru că acum și aici este ancorarea asta în prezent, acum și aici e momentul să vezi că nu ai niciun beneficiu, nu primești nimic în urma acestei insistențe de a păstra acel ceva în viața ta. Poate că n-ar strica, poate aici mesajul cu călătoria nu e neapărat că trebuie să pleci undeva. Poate să-ți iei o distanță. Pune distanță între tine și acest ceva ca să vezi, da? Să poți să vezi că cu adevărat nu ai un beneficiu de aici. Wow, interesante mesaje, dragii mei vărsători. Hai să vedem mai departe ce alte mesaje mai avem pentru voi. Cred că trăind conștient, da? Aici avem acum și aici, prezentul, aici avem mesajul mindfulness. În momentul în care trăim conștienți și vedem conștienți ce se întâmplă în viața noastră, ne dăm seama
ajungem să ne dăm seama, băi, alerg după ceva ce nu neapărat că nu e pentru mine, nu mi-e benefic, da? Nu mi-e benefic. Interesant. Petreceți ziua cu Dumnezeu. Aici eu nu m-aș duce înspre religie. Mesajul ăsta a mai ieșit la încă vreo 2 zodii, dacă nu mă înșel, cel puțin 2, dacă nu chiar 3. Nu are importanță. Ideea care e aici are cam același sens cu mindfulness. Petreceți ziua cu Dumnezeu înseamnă să petreci ziua meditație, dar nu meditezi sau să te rogi, ci pur și simplu în liniște. Mindfulness înseamnă trăire conștientă, să zicem așa, da? Au aceeași conotație. Ai nevoie, mie vine să spun că ai nevoie de o pauză de la tot ceea ce faci. Și dacă e vorba despre, nu știu, că ești concentrat pe multe lucruri în viața ta, era să-mi cadă carte, pe multe arii în viața ta. Ești concentrat pe relații, ești concentrat pe job, ești concentrat pe anumite proiecte personale, nu știu, pe viață socială, ești concentrat pe tot, sau ai fost în ultima perioadă concentrat pe toate aceste arii și aici ca și cum, nu, pentru că ai trăit deconectat de fapt de tine. Și în momentul să începi să te așezi cu tine. Pentru că sunt anumite lucruri care nu îți fac bine și tu insisti fără să-ți dai seama, pentru că trăiești așa cumva din inerție, nu-ți dai seama că nu-ți fac bine acele lucruri. Și aici e vorba, ok, ia-ți un timp cu tine. Poate această călătorie vrea să ne spună, fă o călătorie cu tine. Du-te, ia-te pe tine și du-te, Domne, nu știu, măcar un sfârșit de săptămână, dacă îți permiți, du-te singur undeva. Pentru a te reconecta cu tine. Ai nevoie să conștientizezi anumite lucruri din prezentul tău pe care, din inerția în care ai trăit în ultima perioadă, nu le vezi. Și de-aia acest mesaj, petreceți ziua cu Dumnezeu, e ca și cum, ok, îmi iau moment de liniște, dacă îmi face bine meditația, meditez, sau rugăciunea, de ce nu? Important e ca eu să-mi găsesc din nou liniștea și conexiunea cu mine. Pentru că aici este vorba despre despre o reciprocitate. În viața ta, în ultima perioadă, nu a existat reciprocitatea. Trebuie să meditezi asupra acestui lucru, într-un mod foarte conștient, să te întrebi de ce nu a existat reciprocitate. Ori pentru că tu nu ai oferit și doar ai primit, ori pentru că invers, da? Ai oferit prea mult și nu ai primit. Ca să poți să-ți dai seama ce îți face bine, ce nu-ți mai face bine, ce e pentru tine, ce nu e pentru tine. Dar pentru asta ai nevoie de timp cu tine. Wow! Recunoaște sincronicitățile, sunt lucruri care se repetă în viața ta. Lucruri care se repetă în viața ta, care au legătură cu această lipsă a reciprocității. Lucruri care se repetă în viața ta, care ți-au dat de-a lungul timpului de înțeles că situația asta nu e ok. Ai trecut cu vederea multe lucruri, probabil aici, de-aia ne spune că nu mai e pentru tine să mai treci cu vederea. E momentul să începi să fii pentru tine. Un pic egoist, dacă vrei. Da? Tu știi. S-au întâmplat multe sincronicități. Ți s-a dat de înțeles de foarte multe ori anumite lucruri pe care tu așa cumva te-ai căpoșit să zici, nu, domne, eu vreau asta în viața mea. Interesant, foarte interesant. Iar am zis căpoșit la voi. Transformă-ți gândurile stresante sau anxioase. Poate trăiești foarte mult în mintea ta. Da, vărsătorul e un semn de aer, e normal să fie așa. Gândim foarte mult, nu? Cei care avem așa o mare energie de aer pe harta noastră natală și eu am, gândim foarte mult, stăm foarte mult în gândurile noastre. Problema aici face cu gândurile în momentul în care ele ne afectează pe noi și ne produc anxietate foarte mare, în care nu mai știm
Doamne, ce să fac cu anxietatea asta? Ce să fac cu gândurile astea, da? Această imagine arată o persoană care face baloane. Da? Nu voi citi mesajele de aici pentru că acum vreau să, în aceste etalări, vreau doar să mă concentrez pe ce îmi transmite mie imaginea în sine în momentul ăsta. Persoana asta face baloane de săpun și când făceam noi baloane de săpun? Când eram copii. Și nu neapărat că trebuie să mergem la un comportament infantil, nu despre asta vorbim. E vorba despre relaxare, despre joacă. Când a fost ultima oară când ți-ai dat voie să te bucuri de ceva? Nu neapărat să faci baloane de săpun, nu știu, să faci ceva care pe tine să te relaxeze. Pentru că aici are legătură cu tine. E pentru tine, personal, așa. Toate aceste mesaje sunt special, personal, pentru persoana ta, da? Nu a sunat românește, dar, mă rog, ați înțeles. Așadar, întreabă-te când a fost ultima oară când tu nu te-ai mai relaxat cu ceva ce-ți place. Dacă îți dai voie să faci lucruri care te relaxează, vei vedea de unde pornesc acele gânduri anxioase sau acea energie de anxietate, unde începe să crească în tine și de ce. Vei găsi multe răspunsuri. Mult mai multe răspunsuri vei găsi dacă îți vei da timp pentru tine, ca să faci ceva relaxant. Poate se calmează și zona mentală. Dacă ai fost foarte... perioada a fost una foarte complicată din punct de vedere mental, încet, încet, probabil dacă îți dai voie să faci lucruri care te relaxează, încet, încet se va relaxa și mintea ta și nu te va mai duce mereu în anxietate. Cam asta e ceea ce simt să transmit. Uite-te la această persoană specială, avem aici la capătul cărților. E foarte interesantă această imagine. Mesajul este unul foarte interesant, pentru că aici avem, dacă ne uităm foarte bine, avem aceeași persoană și ca și cum aici nu e un copac, ci este o oglindă care îi reflectează propria imagine. Aici vedem spatele persoanei, da? Și dacă ne-am imaginat că aici avem o oglindă, vedem exact ceea ce se vede bucățica asta de aici, da? Aici vedem fusta acestei persoane și aici vedem mâna care aici nu vedem și fața pe care aici nu vedem, da? Mesajul de aici spune, uite-te la această persoană specială. Tu ești acea persoană specială. Când a fost ultima oară când te-ai considerat importantă ca persoană? Nu importantă ca ego, ca să ne umflăm și să dăm afară de vai de mine, ce frumos sunt și sunt cel mai tare din parcare, nu. Când te-ai uitat în oglindă și ți-ai spus, tu meriți multe lucruri. Tu ești o persoană specială care oferă lucruri speciale celorlalți și nu primește. Nu primește feedback, da? Feedback ca și cum ar fi importantă pentru cineva. Foarte profundă etalarea voastră, wow! Da? Îndreaptă-te mai mult către tine, e pentru tine. Îndreaptă-te către tine pentru că ești o persoană specială și tu ai uitat. Nu mai știi cine ești. Pentru că alergi sau ai ținut neapărat să ai în viața ta ceva, o situație, o persoană care, nu insist, nu neapărat că nu e pentru tine, ci pur și simplu îți face rău. Ca să putem să primim, dragii mei, eu am constatat în viața mea personală, în experiențele pe care le-am avut și eu, că în momentul în care lipsește reciprocitatea, este pentru că atunci când oferi mai mult,
Știți că există la noi în România un proverb care e foarte tare și zice uh, că primești ceea ce dai. E foarte tare proverbul. Dar ce te faci când când tu oferi foarte multe lucruri foarte bune celorlalți și ți-o iei tu? A? Ca să ne relaxăm un pic aici. Pentru că de foarte multe ori se întâmplă așa. Da? Faci un bine și mai era și aia cu facerea de bine, futere de mamă, așa, pe direct, ca să... Da? Ce te faci când oferi și de fapt tu când primești, nu primești? Din experiența mea de viață, spuneam, am observat că atunci când oferi foarte mult, nu vine către tine în aceeași măsură. Se profită pur și simplu. În momentul în care ajungi să observi, pentru că dacă trăim conștienți în acum și aici și ne oferim timp nouă și vedem acele sincronicități și vedem că noi nu mai facem nimic pentru noi înșine, nu ne mai vedem ca fiind o persoană specială, pe când înainte probabil că eram siguri că noi suntem super unici, fiecare dintre noi suntem unici în felul nostru, da? Dar înainte mă uitam la ceea ce exista special în mine, dar acum nu, pierzându-mă în a încerca să fac totul bine, pierzându-mă în a încerca să fie bine, încercând să țin în viața mea acel lucru sau eveniment care știam că îmi face rău. Îmi dau seama că am dat, nu că am dat cui nu merita, am dat mai mult decât ar fi meritat. Asta este ceea ce eu am văzut în viața mea personală. Da? Așadar, când te îndrepți către tine și îți dedici din nou timp ție, acelei persoane speciale din oglindă, vei vedea cum viața ta încet se va transforma. Îndreaptă-te către tine, nu pot să zic altceva. Wow! Hai să vedem. Îngerii iubirii, ce au pentru voi, dragii mei? Foarte emoțională sau emoționantă instalarea voastră. Dar simt pace. Poate unii dintre voi sunteți deja în acest proces de echilibrare, pentru că reciprocitatea înseamnă și echilibru, da? Sunteți într-un proces de echilibrare. Cu voi înși mă refer. Atracție. Atrage iubirea romantică? Nu. Pentru a atrage. Pentru a atrage iubirea romantică, nu, vei atrage iubirea, Doamne, nu știu ce simt o pace așa, liniște în mine și nu mai știu să traduc. Da. Vei atrage acea iubire romantică când vei trăi momentul prezent în deplinătatea lui, adică atunci când vei trăi conștient. Acum, atracție, legea atracției. Legea atracției funcționează prin vibrația pe care o emanăm. Dacă vibrația noastră până acum a fost către acea situație, persoană, problemă cu care m-am confruntat în ultima perioadă, toată energia mea s-a dus acolo. Eu, bineînțeles că am atras numai lucruri care
Îmi dădeau de înțeles că, nu e ok să mergi pe calea asta, fă altcumva aici, da? Au existat multe sincronicități, insist aici. Și bineînțeles ce am atras în viața mea? Situații la fel, evenimente identice, dacă vrei. Ca să se schimbe aici și să atrag altceva în viața mea, că nu e vorba doar despre o atractivitate sau vezi, Doamne, să-mi atrag nu știu, o persoană în viața mea neapărat. Nu, în general, legea atracției nu vorbește doar despre iubire. Trebuie să-mi schimb eu vibrația ca să atrag ceea ce de fapt îmi doresc să trăiesc. Ca să-mi atrag către mine ce-mi doresc, trebuie să ajung să fiu conștient, să trăiesc conștient. Ok, văd că asta nu mi-e ok, situația asta nu mi-e ok, persoana asta nu mi face bine. Nu-mi rămâne altceva decât să schimb. Nu mă mai uit și mă centrez doar pe persoana asta că o vreau sau pe situația asta, ci mă uit la mine, băi omule, tu meriți mai mult. Schimbă ceva la cum te comporți tu. Mă înțelegi, nu? Sigur mă înțelegi. O nouă iubire pentru unii dintre voi, dacă sunteți singuri, cel puțin aici, vorbim despre faptul că dacă voi vă centrați să faceți această schimbare în voi și să nu mai trageți către acel ceva din trecutul vostru, o persoană poate fi, da? Pentru că aici dacă vorbim despre iubire, vorbim despre faptul că probabil atenție, dacă unii vreți să faceți o călătorie ca să vă întoarceți înapoi, da? La o persoană din trecutul vostru, aici se spune nu, stai puțin și fii conștient ce vrei să faci. Ia-ți un timp și meditează. Cunoști povestea aia. Aici e vorba despre o nouă persoană din viață, o nouă persoană în viața ta, nu ce ai în trecut. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, aici este vorba despre a vă schimba voi atitudinea către partenerul de viață. Dacă voi ați stat tot timpul și ați încercat să faceți, Doamne, să fie bine, hai să mai trec cu vederea și peste asta și peste alaltă, nu mai e momentul să vă centrați pe persoana de lângă voi. E momentul să vă centrați pe voi. Faceți lucruri, așa cum am spus, faceți lucruri care să vă facă vouă o plăcere. Încet, încet, această persoană își va da seama că, practic, sau nu că își va da seama, va vedea și persoana de lângă voi va vedea anumite sincronicități, va vedea anumite lucruri care probabil nu le face bine. Energia se va schimba și veți începe să primiți și probabil că acest mesaj de o nouă iubire este vorba despre renovarea relației voastre. Da? Vei fi probabil, de ce nu, din nou în centrul atenției, aici cu atracția, vei fi din nou atrăgător în ochiul partenerului în momentul în care va vedea că tu acum faci lucruri doar pentru tine și nu te mai centrezi, îți va simți lipsa într-un fel sau altul. Da? Și aici e vorba de renovarea relației. Nu e vorba despre ruptura unei relații ca să întâlnești pe altcineva nou, nu. Împăcare, uite, vezi? Deci aici vorbim despre unii dintre voi, cei care aveți o relație, dacă faceți această schimbare de macaz în relația voastră și să nu mai fiți centrați doar pe partener și să vă centrați pe voi, atunci se schimbă situația și veți vedea cum încet, încet toate lucrurile se pun din nou. Relația voastră se pune din nou pe picioare. Căsnicie. Împăcare pentru cei singuri. Dragii mei, vă știți, dacă voi țineți morțiș aici să vă împăcați cu această persoană din trecutul vostru, eu nu sunt nimeni să vă zic să nu o faceți, bineînțeles. E vorba doar despre voi, voi știți foarte bine, persoana asta merita, nu merita,
Aici au existat sincronicități, tu cunoști, nu pot eu să-ți spun mai mult de atât, da? Singurul lucru pe care eu pot să-l spun și să insist în el este ca tu să fii foarte conștient de ce vrei să te împaci cu această persoană, de ce, să zicem așa, să te centrezi, să rămâi tu persoana, cea mai importantă persoană din viața ta, să rămâi tu, chiar dacă alergi înapoi după această persoană, pentru că aici vedem cum se va, între voi, dacă vă împăcați, da? Probabil că următoarea etapă va fi căsnicia. Întrebați-vă dacă vreți să intrați într-o căsnicie într-un mod inconștient, pentru că de-aia aici ne spune să fii cu picioarele pe pământ și să meditezi bine acest ceva după care tu alergi sau acest cineva după care tu alergi. Cam asta e ceea ce aș putea spune pentru cei singuri. Ok, hai să mai vedem 3 mesaje, ultimile în acest caz pentru voi. Ce alte mesaje bonus mai avem pentru vărsători? Am văzut aici 3 de spade, 3 de aer aici, durere. Această carte vine cu 3 mesaje interesante. Iertare, vindecare și durere sau, hai să zicem așa, suflet greu. Dacă tu ai sufletul greu în acest moment pentru că ai suferit mult în ultima perioadă, 3 de spade ne spune că ai sprijin. Avem o persoană care, vedem, da, își ține fața în mâini așa cumva, mâna pe față ca și cum plânge înăbușit, îmi vine să zic. Simte foarte multă tristețe și durere sufletească, dar avem 2 îngeri, unul pe parte și unul pe parte, care o ca și cum îi ia. Îngerii ăștia, în momentul de față, am mai ieșit 3 de spade, dar nu am simțit asta. Acum la voi simt asta. E ca și cum sunt cei care, acești 2 îngeri sunt, nu știu dacă sunt persoane sau sunt pur și simplu energii pe care tu le simți ca și cum îți ia cu cât, ok, îți mai dai voie să mai plângi odată. Ca să te descarci definitiv de tot ceea ce ai suferit în ultima perioadă. Cineva îți ia suferința cu mâna, cumva. De-aia simt aici că îngerii ăștia cum stau așa cu mâna pe persoana asta, da? Unul are mâna pe umăr, unul are mâna aici pe mâna ei. E ca și cum dă-ne nouă suferința ta. Eliberează-te odată de suferința asta. Iartă. Plângi pentru ultima oară. Iartă, mie știți, eu am mai zis, mie cuvântul iertare mie nu-mi place, pentru că sună ca o obligație pentru noi. Și nu e vorba să ne obligăm să iertăm, e vorba să ne obligăm într-un fel sau altul să ne eliberăm de acea greutate sufletească, da? Plângi pentru a te elibera de ea. Lasă-o în mâna divinității, dacă vrei, ca să te poți vindeca. Aici avem mesajul de vindecare. E momentul să începi să plângi pentru ultima oară, îmi vine să zic, și apoi să te îndrepți către tine. Nu pot să zic altceva. Dă-ți voie să plângi pentru ultima oară. Caleașca. Caleașca este o carte de hai să zicem de triumf, dacă vrei. Aici avem voință. Primul mesaj e voință. Al doilea mesaj este victorie și al treilea mesaj este recunoaștere.
Dacă tu ai voință sau într-un mod conștient, pentru că mindfulness, dragii mei, a fost primul mesaj care a ieșit. Dacă voi într-un mod conștient faceți lucrurile altfel de acum înainte, ok, uite, du-te într-o călătorie și plângi acolo 2 zile. Plângi ca până nu mai ai lacrimi în tine, plângi. Da? Dar într-un mod conștient să fie pentru ultima oară când plângi pentru acea greutate sufletească pe care o ai. Și apoi pornește la drum. Aici ai nevoie de... E nevoie de voința ta totală pentru a te vindeca, pentru a ajunge, hai să zicem așa, dacă vrei, mi-e vine să spun să fii din nou, dacă ținta ta, obiectivul tău, pentru că Caleașca întotdeauna vine cu un obiectiv în noi. Ne obligăm să ne punem un obiectiv nou. Obiectivul meu este să câștig, să am un câștig, o victorie, da? Prin voința mea sau prin trag pentru mine aici, trag pentru mine, da? Exact asta simt să transmit. Pentru ce? Pentru recunoașterea mea, nu pentru a mă recunoaște celălalt, că eu dacă alerg după partenerul meu am stat doar așa, pentru el am trăit, pentru el am făcut, pentru el bla bla bla, pentru relația asta. Și n-am primit, Domne, nimic înapoi și mi îndrept acum privirea către mine într-un mod foarte conștient și zic, ok, mă eliberez de toate acele năravuri pe care le-am avut și care mi-au umplut sufletul aici de amărăciune și mă duc pentru mine ca să-mi recunoască, nu ca să-mi recunoască meritele pentru că merit, ci pentru a vedea că sunt o persoană specială și că o persoană specială nu ai cum să o păstrezi în viața ta dacă nu muncești pentru ea să o ai în continuare. Da? Așadar, puneți toată voința să te pui tu pe tine pe primul loc, să te pui în valoare, să cauți acel special care există în tine. Pentru că celălalt va fi inevitabil să nu te vadă, va fi inevitabil să nu-și dorească să tragă la aceeași căruță cu tine, va fi inevitabil să nu vrea să te recâștige într-un fel sau altul, da? Pentru că avem aici mesajul de împăcare. Caleașca poate fi și o călătorie, deci aici avem mesaje de călătorie. Pentru unii dintre voi are legătură cu asta. 6 de foc, 6 de bâte, adică acest 6 de bâte ne vorbește din nou despre un succes, la fel cum ne vorbește și Caleașca despre victorie, avem succes după o perioadă de mare suferință. Da. Vine cu mesajul succes, în primul și în primul rând, recunoaștere din nou, deci aici vorbim despre recunoaștere și vorbim despre autostimă. 3 mesaje super interesante. Îți vei recupera autostima dacă, bineînțeles, aici pornim de la această voință. Doamne, eu îmi pun voința, mă oblig să mă centrez pe mine, pentru că altfel n-am cum să ajung să am în viața mea, să trăiesc o relație în reciprocitate, de exemplu, da? Sau o viață echilibrată. Pentru că dacă mă pierd în ceilalți, nu trăiesc cu picioarele înfipte în pământ și fac doar pentru ceilalți și pentru mine nu fac nimic, n-am cum să fiu echilibrat, nu am cum să am o viață echilibrată. Și aici vorbim despre asta. Dacă eu vreau să mi se recunoască meritele și vreau să mi se recunoască dar nu, insist, nu are legătură mot-a-mot. Cuvântul recunoaștere nu are legătură cu eu vreau să mi se umfle ego-ul, nu. Vreau să se vadă și ceilalți să mă trateze ca fiind o persoană care nu merită ignorată, nu merită să nu îi se ofere. Asta este ceea ce vor să ne transmită aceste 2 cărți. Da? Da. În primul rând, tu trebuie să te recunoști pe tine. În primul și primul, de aici vorbim de autostimă. Tu trebuie să-ți recunoști față de tine această
unicitate despre care vorbeam mai devreme. La capătul cărților avem 5 de pământ, 5 de monede. 5 de monede e o carte a fricilor, a lipsurilor. Da. Aici avem următoarele mesaje. Lipsă sau lipsuri, preocupări sau îngrijorări și asistență, ca și cum cere ajutorul aici, da? Deci eu, din ce văd aici, au existat lipsuri emoționale pentru mulți dintre voi. Dacă încă ți este frică că, de exemplu, dacă tu îți schimbi atitudinea și te îndrepți către tine, ți-e frică că celălalt o să renunțe la tine de fapt, lasă-mă să spun că n-ai pierdut nimic sau că nu vei pierde nimic. Pentru că cine nu te apreciază pentru ceea ce ești, nu merită să te aibă în viața lui, în viața ei. Așadar, nu-ți fie frică că dacă rămâi singur, de exemplu, vai, Doamne, s-a terminat viața mea, nu. Aici e vorba de asistență, du-te și cere consiliere. Mie vine să spun să cauți un terapeut, de ce nu? Caută terapie pentru a putea să ajungi din nou să crezi în tine, să ajungi din nou să ai o autostimă bună, să te respecti pe tine, să-ți dai seama că ești specială, tu și oricine, oricare dintre noi suntem speciali în felul nostru, merităm să fim tratați ca persoane speciale, fără să implicăm ego-ul, insist în chestia asta, da? Și du-te și fă terapie ca tu să poți să recunoști în tine că ești o persoană care merită mult mai mult decât primește. Nu pot să zic altceva. Foarte frumoasă etalarea voastră. Și foarte... eu simt liniște multă. Multă liniște, dar am simțit și multă tristețe și durere în sufletul unora dintre voi. Poate ceva s-a terminat. Poate în tine a murit ceva din cauza acestor suferințe. Voi știți. Nu mai am altceva. Vă pup, vă iubesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!